Iarna, adică la noi e mare, cam între noiembrie și aprilie. Ne îndreptăm spre Tapca, locul mulțirii pâinilor și a peștilor de către Domnul nostru Iisus Hristos. Acolo vom găsi o biserică de ordin catolic, un foarte vechi mozaic în pardoseală. Dacă dai măslinului apă mai mult decât ce primește de la natură, uleiul de măsline din asta va ieși prea slab ca de doar. Adică măslinele sau le pui la murat sau le stoci pentru ulei. Așa că îmi închipui, adică uleiul de aici, din măsline de aici e mai concentrat decât uleiul din Franța sau Italia, că acolo plouă tot timpul anului. Deci aici nou și recolta se face cam prin octombrie, după prima ploaie. Suntem, cum spuneam, în Galileea. Ăsta e peisajul mare, putem spune, care vedea și Mântuitorul când călătoria pe locurile astea. Vedeți în depărtare, în dreapta, o stâncă mare abruptă, dincolo, adică eu ducesc dincolo de Marea Galilei, dacă ar fi puțin vizibilitate mai bună, putea vedea Marea Galilei. Iar stânca asta e importantă pentru că e una din cele două coarne ale Hitinului. Adică asta e coarna de fapt de est, cea de vest, adică care ar fi mai înspre noi, dar nu o vedem de aici. Sunt două stânci imense care arată ca niște coarne. Coarnele Hitinului, în ebraică Carnei Hitin. Hitin înseamnă grâu în aramaică. Evanghelic la care făcea referire domnul Emir cu înmulțirea pâinilor și a peștilor din Evanghelia de Sfântul Evanghelist Matei din capitolul 15. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie după Matei, citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție! Să luăm aminte. Și trecând Iisus de acolo, a venit lângă Marea Galilei și suindu-se în munte, a șezut acolo. Și mulțimi multe au venit la el, având cu ei șchiopi, orbi, muți, ciungi și mulți alții, și i-au pus la picioarele lui, iar el i-a vindecat. Încât mulțimea se minuna văzând pe muți vorbind, pe ciungi sănătoși, pe șchiopi umblând și pe orbi văzând, și slăveau pe Dumnezeul lui Israel. Iar Iisus, chemând la sine pe ucenicii săi, a zis: milă-mi este de mulțime, că iată, sunt 3 zile de când așteaptă lângă mine și n-au ce să mănânce. Și să-i slobozesc, flămânzii nu voiesc, ca să nu se istovească pe drum. Și ucenicii i-au zis: de unde să avem noi în pustie atâta pâine cât să săturăm atâta mulțime? Și Iisus i-a întrebat: câte pâine aveți? Ei au răspuns: 7 și puțin peștișor. Și poruncind mulțimii să șadă jos pe pământ, a luat cele 7 pâini și pești și mulțumind, a frânt și a dat ucenicilor săi. Și au mâncat toți și s-au săturat și au luat 7 coșuri pline cu rămășițele de fărâmituri. Iar cei care au mâncat erau ca la 4.000 de bărbați, afară de femei și de copii. Mărire ție, Doamne, mărire ție! Iată aplicarea concretă, dragi pelerini, a ceea ce Mântuitorul făcea. Întotdeauna sunt sigur că știți și ați observat asta, că Mântuitorul nu teoretizează. El când vorbește de împărăția lui Dumnezeu, instituie principii vii, principii practice. Și de aici învățăm că atunci când suntem în căutarea lui Dumnezeu și vrem să-i fim alături, facem jertfă.
Ne spune, am auzit chiar în Sfânta Evanghelie, 3 zile n-au mâncat oamenii nimic. 3 zile. Au ținut post. Este ceea ce și noi facem pentru a avea un alt fel de disponibilitate către Dumnezeu. Pentru că numai atunci când subțiem ceea ce ne este specific, trupul care ne definește în relația noastră începe să strălucească ceea ce este în lăuntru. Și numai așa, cu adevărat, reușim să dobândim acea atingere a celor sfinte. Ne lăsăm marcați de lucrarea lui Dumnezeu, de iubirea Lui, de milostivirea Lui, de prezența Lui. Numai așa se trezește în noi și se zidește omul interior de care vorbește Sfântul Apostol Pavel. Omul acela cu care Dumnezeu stă de vorbă, omul acela care nu este supus vicleșugului, care nu se ascunde, care nu poate fi cuprins de fățărnicie, care nu poate fi atins de nimic ceea ce este omenesc. Abia atunci noi dobândim și intrăm în legătură cu viața. Mântuitorul s-a definit pe sine, eu sunt calea, adevărul și viața. Și viața în sensul deplin a hrănit Duhul mulțimilor, a hrănit mintea mulțimilor cu noutatea împărăției lui Dumnezeu, dar n-a exclus trupul, pentru că și trupul este tot lucrare dumnezeiască, este tot energie dumnezeiască ce s-a condensat și a devenit palpabilă. Așa cum spune Părintele Dumitru Stăniloae, materia este energie plasticizată. Și de aceea noi cinstim trupul, pentru că este energie dumnezeiască, este rațiune dumnezeiască, cum spune Sfântul Maxim Mărturisitorul. Deci, de aici vine cinstea noastră pentru trup. Noi, în întregul nostru, suntem chipul lui Dumnezeu și suntem chemați la asemănare. Și lucrarea aceasta dumnezeiască, aceasta este ca noi în întregul nostru să ne disponibilizăm către Dumnezeu, să ne punem să ne deschidem Lui, de fapt, pentru că acest lucru se întâmplă. Acest lucru se întâmplă când Hristos devine viața noastră. Pentru că altfel, noi facem, din păcate, cei mai mulți dintre noi, din Hristos, din Dumnezeu, din lucrarea Lui pentru noi, facem din Dumnezeu un musafir al vieții noastre. Iar aceasta este cu totul altceva. Știm noi, când vine un musafir, ne bucurăm, pentru că știm că vine, aduce daruri și să nu stea prea mult. Este și regula la mănăstire 3 zile, după aceea să mai și muncească ceva acolo. Dar dacă îl păstrăm pe Dumnezeu, ca viața noastră este cu totul altceva. Este cu totul altceva. Și sigur că ne întrebăm, cum îl putem păstra pe Dumnezeu ca viața noastră și nu musafir al vieții noastre? Pentru că noi așa am vrea să fie musafir. Când avem un examen, el să fie prezent acolo, să ne lumineze, să luăm punctaj maxim, ca să ne putem realiza și să spunem, iată ce bun am fost, nu? Vă place de mine? Sau iată ce bine am ieșit din situația cu tare, cum am reușit să-i conduc la birou pe colegi, ce soluție juridică am găsit ca lucrurile să fie bine, nu? Deci eu am făcut asta. Dar, dragii mei, ne întoarcem și îl păstrăm pe Dumnezeu ca viață atunci când suntem mulțumitori sau recunoscători. Recunoștința față de Dumnezeu este un mod de a-L dobândi pe El ca viață. Pentru că atunci când asumăm că toate potențele noastre sunt daruri ale Lui, atunci înseamnă că El este Cel care lucrează în noi. Toate le pot în Hristos, spune în altă parte Dumnezeiescul Apostol. Așadar, și noi, când recunoaștem că toate abilitățile pe care le-am dobândit
Sigur vom zice, da, am tras eu pe coate și pe genunchi și am muncit în școală și n-am dormit nopți întregi ca să iau examenele, ca să adun informație. Este adevărat. Dar puterea de a munci o avem tot de la Dumnezeu. De la El avem această putere. Și atunci, de aceea, se cade să fim mulțumitori sau recunoscători. Pentru că altfel nu avem parte de Dumnezeu. Ne supunem unui exercițiu al rațiunii și Dumnezeu rămâne într-un plan secund. Iar când Dumnezeu nu este locul întâi al vieții noastre, deja energia și puterea noastră se cătuiește. Se cătuiește. Un părinte ieroschimonah de origine rusă care, cred că pot spune la trecut, a trăit în Statele Unite, părintele Joachim Parr, are câteva volume traduse și în limba română și despre familie, despre viață. El identifică, și este o noutate, este ceea ce principiul scriptural și al Sfinților Părinți. Identifică, să zicem așa, o ierarhie a relației bune a omului cu Dumnezeu. Și spune acest părinte că pentru a fi legătura noastră cu Dumnezeu trainică, trebuie să păstrăm această ierarhie. Întâi în viața noastră Dumnezeu, în al doilea rând în viața noastră semenul nostru, adică celălalt, și abia în al treilea rând eul nostru, ego-ul nostru. Când ceva se mișcă din această ordine, lucrurile nu mai merg, nu ne mai țin în rânduiala lui Dumnezeu. Și astfel revin, a fi mulțumitor, a fi recunoscător pentru tot ceea ce poți face, este un mod prin care îl ținem, îl menținem de a-L menține pe Hristos în viața noastră, este și în rugăciune, pentru că Sfântul Apostol Pavel în epistola a doua către Tesaloniceni, în capitolul 5, versetul 17, spune un cuvânt și rugați-vă neîncetat. Sigur că noi ne punem întrebarea ce înseamnă, stăm toată ziua cu cartea în față, stăm toată ziua în fața icoanei, stăm toată ziua în saltire, în acatist și așa mai departe. Nu, nu iubiți credincioși, este imposibil așa ceva, dar este acea rugăciune neîncetată pe care noi o putem face. Iată, când călătorim, să zicem, Doamne Iisuse, însoțește-ne, Doamne, îți mulțumim. Când începem un lucru, Doamne, ajută-mă. Când ne-am pus la birou, facem semnul crucii peste lucrul pe care îl avem. Doamne, luminează-mă să pot face ceea ce... pentru ce sunt plătit. Și dacă omul își face datoria la locul lui, lucrurile ar merge mult mai bine. Dacă și-ar face datoria, dacă ne-am face fiecare datoria, la fiecare la locul lui. Și atunci, acest mod de a fi mulțumitor și recunoscător și chemător de Dumnezeu și recunoscător al prezenței lui Dumnezeu în ceea ce facem, este, iubiți credincioși, Hristos viața noastră. Hristos viața noastră. Să fie și să rămână, să fie și să rămână acum și în veșnicie. Dumnezeu să ne însoțească pe mai departe și să ne binecuvinteze și să ne sfințească viața. Amin. Și acum să
Suntem la Tabca, Biserica Înmulțirii Peștilor și a Pâinii. Este o biserică de ordin catolic, cu un mozaic foarte vechi. Pești. Autocarul care ne plimbăm noi în Israel.